Și să fie tot din partea mea, Dudu, o ascultare pentru toți frații noștri, pentru toată lumea, pentru tot YouTube-ul. Și iau ce spune două vorbe frumoase din partea noastră. Știi că mă prietenul meu, ca nica starcidară, ca nica starcidară. Ține-mă, Doamne, putere, la copii le fac avere. Ține-mă, Doamne, putere, la copii le fac avere. Pot să fiu o piatră tare, fără familie de valoare. Ține-mă, Doamne, putere, la fete să fac avere. Ține-mă, Doamne, în picioare, că sunt ca piatra de tare. Ține-mă, Doamne, putere, la fete să fac avere. Adă, maestro! Bine, bine! Și lasă după mine aici. Și iau ce spune. Pentru toată lumea prezentă, pentru tot YouTube-ul și pentru toți prietenii noștri. Doi frasețe de mânuță, supărați pe lor, măicuță. Vin pe drumul de la gară, mama lor pleacă din țară. Doi frasețe de mânuță, supărați pe lor, măicuță. Vin pe drumul de la gară, mama lor pleacă din țară. Cine face legile, calce supărările. La copii nu se gândesc că fără mama lor greu. Cine face legile, calce supărările. La copii nu se gândesc că fără mama lor greu. Ade, maestre! Și încă o dată pentru prințesa mea, pentru Miriam. Și iau ce spune acum. Am o scumpă domnișoară, frumoasă de primăvară. Frumoasă ca primăvara este domnișoara mea. Am o scumpă domnișoară, frumoasă ca primăvară. Ține-o, Doamne, sănătoasă, e fetița mea frumoasă. Cine face legile, calce supărările. La copii nu se gândesc că fără mama lor cresc. Cine face legile, calce supărările. La părinți nu se gândesc că fără mama lor. Sus, vioară, maestro! Pentru Miriam!
ce spune. Pentru toți care au familii, pentru familia mea frumoasă, pentru Paul. Poți să-mi iei, Doamne, ce vrei, dar lasă-mi copiii mei. Lasă-mă să n-agripim lângă ei sunt medicina mea. Poți să-mi iei, Doamne, ce vrei, dar lasă-mi copiii mei. Lasă-mă să n-agripit lângă ei sunt fericit. Adeu, maestro! Vine, vine!